Aleu, PNL-ul, unde vă credeți, mă, voi să intrați în opoziție așa după capul vostru? Păi pe Șobolguța ați întrebat, om? Vedeți că a zis Șobolguța că nu e statutar și că dacă vă pune dracu să vă încălcați voi statutul vostru și să intrați în opoziție, a zis că îl pune pe ăsta să vă taie. A zis ăsta că să moară familia lui de nu vă face franjuri. Să curgă sânge din sor sau dacă nu, bă, varză, știți ce? Nu scăpați. Bă, nu scăpați. Și mare atenție că doamna Șobolguța este pe cale să ajungă preș la PSD. Ea sau Manda, sau amândoi. Mă rog, unul între altul, știți cum? Că ei oricum sunt împreună. O relație complicată, în fine, nu contează. Mare atenție cum vorbesc cafeaua PNL-ul, că nu, da? Și știți cum e, odată preș la PSD, e rampă de lansare către rahul ăsta, că trebuie să fie preș la, da, la România, să fie preșul României, până la urmă, da? Mare atenție, atâta vă spun. Nu vă jucați cu focurile.